Compatibilitatea zodiacală este un aspect important în astrologie și deși nu există reguli rigide, anumite semne zodiacale tind să se potrivească mai bine cu altele în funcție de trăsăturile lor caracteristice. Iată o privire de ansamblu asupra compatibilității unui Capricorn, care este semn de pământ, cunoscut pentru practicitatea, ambiția și stabilitatea sa. Compatibilități favorabile pentru Capricorn. Taur. Atât Capricornul cât și Taurul sunt semne de pământ, ceea ce înseamnă că au valori similare și o viziune comună asupra vieții. Ambele semne sunt stabile, practice și apreciază securitatea materială. Această combinație poate crea o fundație solidă pentru o relație de lungă durată. Fiabilitate, răbdare, apreciare confortului și asiguranței. Compatibilitatea cu Fecioara. Fecioara este un alt semn de pământ, ceea ce înseamnă că împărtășește multe trăsături comune cu Capricornul, inclusiv de abordare practică și analitică a vieții. Această compatibilitate se bazează pe respectul reciproc pentru ordine, planificare și muncă, detaliu, disciplină, dorința de organizare și eficiență. Compatibilitatea cu Peștii, un semn de apă, pot oferi emoționalitate și intuiție de care Capricornul are nevoie pentru a se echilibra. În același timp, Capricornul poate oferi stabilitate și securitate pentru Peștii. Împărtășirea valorilor emoționale și a dorinței de a construi o relație profundă. Cu Scorpionul. Scenariile intense și profunde ale scorpionilor pot atrage Capricornul, care apreciază angajamentul și loialitatea. Ambele semne sunt capabile să creeze o legătură profundă și intensă, bazată pe încredere, respect reciproc, loialitate, intensitate emoțională. Compatibilități mai puțin favorabile pentru Capricorn sunt cu Berbecul. Berbecul, un semn de foc, cunoscut pentru natura sa impulsivă, aventuroasă, care poate intra în conflictul cu natura, mai reprezintă și pragmatica Capricornului. Berbecul poate fi prea impulsiv și dornic de schimbare pentru gustul mai stabil al Capricornului. Cu Gemenii sunt semne de aer, cunoscuți pentru natura lor schimbătoare și sociabilă, ceea ce poate crea fricțiuni cu natura mai serioasă și concentrată a Capricornului. Gemenii pot fi prea schimbători și neîncrezători pentru Capricornul mai stabil și determinat. Săgetător. Săgetătorul este cunoscut pentru natura sa aventuroasă și dorința de libertate, ceea ce poate intra în conflict cu tendința Capricornului de a căuta stabilitate și securitate. Săgetătorul poate fi prea necontrolat și aventuros pentru Capricorn. Balanța este un semn de aer, valorează armonia și echilibrul relației, dar poate fi prea indecisă și neîncrezătoare în comparație cu Capricornul, care preferă stabilitatea și deciziile ferme. Diferențele în abordării a relațiilor și problemelor practice pot duce la fricțiuni. Balanța poate fi prea indecisă și preocupată de armonie pentru Capricornul, care orienta spre rezultate pragmatice. Sfatul pentru Capricorn. Capricornul ar trebui să fie deschis la compromisuri și să înțeleagă că fiecare semn aduce perspective unice în relație. Menținerea unei comunicări clare și deschise este esențială pentru a rezolva diferențele și a construi relația solidă. Fiecare semn are trăsături valoroase care pot contribui la o relație echilibrată. Este important să recunoști și să apreciezi calitățile partenerului tău, chiar dacă sunt diferite de ale tale. Compatibilitatea zodiacală oferă o privire interesantă asupra potențialului unei relații, dar succesul real într-o relație depinde de efortul, comunicarea și dorințele ambelor părți de a face relația să funcționeze.